Salutare, ne-am întâlnit cu alte episoade. Da? Și astăzi vom... Hai, Alex, vină cu mine. Deci, astăzi v-am pregătit ceva foarte tare, care vă darà mult. Vom merge spre End! Da, desigur, vom merge spre End și după aceea când reușim să omorâm dragonul, mergem spre Nether, nu-i așa? Da. Să omorâm, să luăm niște Nether și niște Nether squartz. Da. Și niște Netherrack și poate găsim și casa lui Herobrine, nu? Poate da. Da. Și vom începe. Hai, am început. Scoate din gură. Are bun, are destul. Haide, și că aici era portalul, da? Hai să sărim. Hai să sărim, da? Haide. Acum! Cristi, închide și tu asta. Închide și tu asta când ieși. Închide-o. Nu sunt volani acolo. Nu sunt, mă. Da, da. Mai Nether. Știi că portalul era ușa. Portalul era ușa. Nicăieri. Știi că după ce te-ai făcut pigmen și că te-am atacat. Fă așa. Și fă așa. Știi că mă atacai. Știi că mă atacai. Și cam atât pentru astăzi. Sper că v-a plăcut. Alex! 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 Stai un pic să vină și Alex. O să dau pauză. Bun, și ne-am întors. Și cam atât pentru astăzi. Știu că a fost foarte scurt, dar se pare că ideea cu Ender și Nether n-a fost foarte bună, nu? Nu. Nu, s-a terminat repede. Peste vreo oră o să revenim cu încă 2 episoade. Și la revedere! Ca și bânci ca